Permiteți-mi să vorbesc direct. Astăzi este 7 ianuarie. Suntem oficial în zona de pericol. Acum 2 zile, la bordul Air Force One, Trump a spus lumii să vorbească cu mine despre Groenlanda peste 20 de zile. Asta înseamnă că termenul limită este 26 ianuarie 2026. În timp ce mass media este distrasă de consecințele din Venezuela, o superputere se pregătește să mute jaloanele suveranității globale. Urmăresc acest lucru de luni de zile, iar dovezile sunt clare. Nu glumește, ci transmite un mesaj clar. Și totuși, lumea privește asta ca pe un reality show, în loc să vadă o execuție geopolitică. The Economist tocmai a raportat că administrația Trump încearcă să forțeze Groenlanda să accepte un acord care i-ar permite să acționeze liber pe teritoriul acesteia. Oficialii americani cultivă ideea de independență și lucrează pentru a adânci diviziunea cu Danemarca. Administrația Trump lucrează la un acord pe care să-l prezinte Groenlandei. Donald Trump a comparat în mod repetat situația cu o tranzacție imobiliară de mare amploare care ar aduce mari bogății groenlandezilor. Una dintre opțiunile discutate este crearea unui acord de asociere liberă, CAFA, pentru insulă. Acesta a fost aplicat în mod tradițional unor mici națiuni din Pacific și permite Statelor Unite, forțele armate să opereze liber în țările semnatare și a oferit, de asemenea, avantajul comerțului fără taxe vamale. Danezii au oferit deja un răspuns la o astfel de opțiune, spunând că Groenlanda găzduiește deja o bază militară americană, ceea ce oferă Statelor Unite multă libertate în modul în care operează acolo. Mai exact, americanii nu au limite explicite privind numărul de trupe pe care le pot desfășura în Groenlanda. Totuși, orice creștere sau schimbare semnificativă a prezenței militare americane, prezența militară necesită consimțământul Danemarcei. În ceea ce privește poziția autorităților din Groenlanda asupra acestei probleme, economistul scrie că, până acum, acestea au evitat dialogul. În ceea ce privește cultivarea diviziunii și promovarea ideii de independență, aceasta a început când vicepreședintele J.D. Vance a vizitat Groenlanda în martie anul trecut. Acolo, el a vorbit despre lipsurile guvernului danez și despre faptul că SUA ar discuta cu poporul Groenlandei, nu cu autoritățile din Copenhaga. Mai recent, luna trecută, SUA, președintele a numit, de asemenea, un trimis special pentru insulă, iar CIA și Agenția Națională de Securitate au intensificat, de asemenea, supravegherea mișcării pentru independența Groenlandei și au primit sarcina de a identifica localnicii care simpatizează cu pozițiile Statelor Unite. Washington nu doar amenință Danemarca, ci le șoptește activ localnicilor. Văd rapoarte despre împrumuturi masive de la fosta bancă IM și garanții de securitate oferite direct administrației Nielsen din Nuuk. Mesajul este simplu. Danemarca nu vă poate proteja, dar noi putem. Ei forțează o ruptură între colonie și coroană. Este constrângere profesională la cel mai înalt nivel. Până când premierul danez își va da seama ce s-a întâmplat, opoziția groenlandeză va fi semnat deja un memorandum de înțelegere care, practic, schimbă steagul danez cu unul american. Este un schimb de suveranitate pe securitate pe care nimeni nu îl oprește. Aici este partea care ar trebui să-ți facă sângele să fiarbă. Trump e gata să dea foc casei ca să ia cheile. El a fost explicit. Dacă NATO stă în calea securizării Arcticii, atunci SUA este afară. El consideră NATO un club delinvent care dorește protecție americană fără a renunța la interesele americane. Prim-ministrul Danemarcei, Mette Frederiksen, este aici și spune că un atac asupra Groenlandei este sfârșitul NATO. Reacția lui Trump? Amenda. El deja ocolește comitetele trilaterale. Nu vrea un loc la masă. El vrea să dețină camera lui. Groenlanda este cupola de aur a apărării antirachetă. Dacă NATO este prețul pentru controlul total asupra bazei spațiale Patufik și a mineralelor lui Tanbury, îl va plăti într-o clipă. Unde sunt paralelele? Când Rusia a preluat Crimea, am numit-o anexare ilegală. Când au atacat Kievul, am numit-o război de agresiune. Dar în timp ce SUA se pregătesc să absoarbă o insulă care nu le aparține, tăcerea de la Bruxelles este asurzitoare. Nu există steaguri albastre și galbene pentru Groenlanda.
Nu există sesiuni de urgență la ONU care chiar să conteze. Urmărim exact același scenariu, scuze de securitate națională, asigurarea lanțului de aprovizionare și revendicări istorice folosite de propria noastră tabără. Ipocrizia este partea cea mai periculoasă. Dacă permitem să se întâmple asta în 20 de zile, conceptul de graniță devine doar o sugestie, iar ordinea bazată pe reguli devine o poveste de groază. De ce își dorește America atât de mult Groenlanda? Iată o cercetare aprofundată despre motivele pentru care se întâmplă acest lucru, fără nicio propagandă. În primul rând, acolo se află cel mai bun post de observație pentru securitatea națională. Ce se întâmplă? SUA are o bază militară numită Patufix Space Base, situată foarte la nord, în Groenlanda. De ce contează? Este ca și cum ai avea cel mai bun loc din casă pentru a supraveghea rachetele care ar putea veni din locuri precum Rusia. Acest sistem Radar este un sistem critic de avertizare timpurie pentru America de Nord. În plus, ajută la monitorizarea sateliților din spațiu, ceea ce este extrem de important pentru comunicații și informații. Ce trebuie să reții este că acesta este sistemul lor de avertizare timpurie pentru apărarea națională. Le oferă un semnal de alarmă cu privire la potențiale amenințări din aer. Al doilea motiv este mina de aur a energiei verzi, mineralele critice. Ce se întâmplă? Groenlanda este plină de minerale esențiale pentru viitorul energiei și tehnologiei. De ce contează? Vorbim despre elemente rare de pământ, ree, materialele care fac ca motoarele mașinilor electrice și turbinele eoliene să funcționeze. Groenlanda are o cantitate uriașă din acestea. Pot fi suficiente pentru a acoperi 25% din cererea globală timp de decenii. Are, de asemenea, alte minerale cheie, precum galiu pentru chipuri și grafit pentru baterii. Concluzia este următoarea. Acestea nu sunt doar niște pietre, ele sunt elementele de bază pentru viitorul energiei curate și pentru tehnologia avansată pe care ne bazăm. Obținerea lor din Groenlanda înseamnă o dependență mai mică de țări precum China. Motivul numărul 3, rutele comerciale. Ce se întâmplă? Pe măsură ce gheața arctică se topește, se deschid noi rute de transport maritim. De ce contează? Groenlanda se află chiar la poarta de intrare către aceste rute. Aceasta înseamnă că navele pot călători între Asia și Europa mult mai rapid, reducând potențial timpul de transport cu până la 10 zile și economisind o mulțime de combustibil și bani. Groenlanda ar putea deveni un nod major pentru acest nou comerț global. În concluzie, imaginează-ți că primești comenzile online mai repede și mai ieftin, pentru că navele folosesc o nouă rută, mai scurtă, prin Arctica, cu Groenlanda ca oprire cheie. Acum pentru al patrulea motiv, miliardarul din tehnologie, asigurarea pentru apocalipsă, AI și refugiații viitorului. Ce se întâmplă? Unii dintre cei mai bogați magnați din tehnologie, gândește-te la Bill Gates, Jeff Bezos, investesc în Groenlanda. De ce este important? Ei folosesc inteligența artificială avansată pentru a găsi acele minerale critice mai eficient. În plus, unii văd Groenlanda ca un potențial refugiu sigur sau ca un loc pentru a construi comunități experimentale, crypto-state, în caz de dezastre globale. Trebuie să ții minte asta. Chiar și cei super bogați privesc către Groenlanda pentru resursele sale și pentru potențialul ei ca locație sigură și izolată pentru viitor. Și motivul numărul 5, interesul istoric. Ce se întâmplă? Statele Unite sunt interesate de Groenlanda de peste 150 de ani. De ce este important? De la planuri strategice timpurii în anii 1860 până la oferte de a o cumpăra cu 100 de milioane de dolari în aur după al doilea război mondial, Statele Unite au considerat constant Groenlanda ca fiind importantă. Acest interes a reapărut puternic în ultimii ani, cu propuneri chiar și în 2019 și 2024 până la 2025. Ce trebuie să reții este următorul lucru. Aceasta nu este o idee nouă. Este un obiectiv strategic de lungă durată care tot reapare. Și ultimul motiv, suveranitatea și controlul local. Ce se întâmplă? Groenlanda este un teritoriu autonom, cu propriul guvern și cu oameni care își doresc independența. De ce este important?
Ei au propriile priorități, cum ar fi protejarea mediului lor. Au interzis mineritul de uraniu în 2021 și își dezvoltă economia în propriile condiții. Nu vor ceda pur și simplu resursele lor. Concluzia pentru omul de rând. Groenlanda are un cuvânt de spus și vrea să se asigure că orice dezvoltare îi aduce beneficii și respectă cultura și mediul lor. Nu este o afacere încheiată doar pentru că SUA este interesată. Tu ce părere ai? Spune-mi mai jos în comentarii.